să vorbim despre zodia berbec. Astăzi nu o să facem un horoscop sau un zodiac despre el, ci o să facem o descriere despre berbec. Dacă ai un berbec în viața ta, te rog să o urmărești. Sau de ce nu, chiar dacă tu ești berbec sau ai ascendentul sau luna în berbec, o să-ți dau câteva detalii despre el. Berbecul în astrologie reprezintă curajul, reprezintă startul, reprezintă în tarot, dacă vrei, reprezentat de punctul 0. El este inițiativa, el este curajosul. În astrologie este reprezentat de Marte, care în mitologie este zeul Ares, care este unicul fiu al lui Zeus și al lui Hera. El este petrecărețul și dacă vrei să mai punctez puțin mai mult aici, să intru mai în profunzime, el este amantul Afroditei. O să revenim și la asta. Acum o să spun puțin din punctele lui forte, care acelea sunt curajul, cum spuneam, da? Inițiativa. El are pasiune, el are acțiune, el are curajul, el are dorința de iubire, el este amantul perfect. Dacă cineva caută un amant sau un bărbat sau o soție cu semnul berbecului în frunte, acela este cel mai focos dintre toți, cel mai pasional, acela care dă toată energia, iubește cu patos. Să nu uităm că berbecul este semn de foc, da? El are elementul foc, intensitate, ardoare, da? Pasiune. Este reprezentat de cifra, de culoarea roșie. Însă, el are și niște umbre. Una dintre umbrele lui este aceea că nu are răbdare. O altă umbră este neîncrederea în el, da? Câteodată când berbecul nu obține, nu este la energia lui maximă, el își pierde oarecum încrederea. O altă umbră este egoul. Câteodată egoul lui răsună. Berbecul dorește să fie primul, da? Este lipsa de curaj uneori. Când este pe energie negativă, berbecul îi lipsește curajul. De ce? Pentru că și-a pierdut încrederea în el. Berbecul în astrologie mai reprezintă și corpul fizic. Și atunci când berbecul nu se îngrijește de el personal, atunci este una dintre umbrele lui. O altă umbră a lui este competiția. Atunci când berbecul intră în competiție, o ia personal. Și atunci când el nu câștigă, atunci să știți că pe acest nativ, suflet, om, mamă, tată, soră, chiar îl afectează. Să știți că el suferă, chiar dacă nu recunoaște, pentru că el este egotic puțin, fiind semn de foc, că este ușor narcisist, da? Câteodată mai tinde să meargă către conflicte, este foarte conflictual, așa că evită să intri în conflict cu un berbec. Sau dacă un berbec ți se pare că este prea conflictual, cel puțin acum îl înțelegi. Da? Mai avem dominarea. El dorește să domine prin agresivitate uneori și asta deranjează partenerul de viață, deranjează persoanele, bineînțeles, din jurul lui, da? Câteodată berbecul se epuizează, fiind un semn, cum spuneam, de foc, care dă tot, un semn dinamic, este reprezentat de Marte și așa mai departe. El se epuizează pentru că își dorește, el este inocent, el este adolescent, el este oarecum pur, deși pare că este un dur, că este un băiat puternic sau o tipă puternică, de ce nu? Pentru că, oricum, berbecul este un semn masculin, da? Dacă ți-a plăcut, te rog să-mi lași un comentariu, spune-mi ce vrei cu ce zodii vrei să mai vin, care sunt blocajele berbecului, dacă ești berbec, spune-mi cum te-ai regăsit și eu o să vin cu mai multe materiale. Mult succes!